Bună și bine am revenit la un nou episod din Magic Minecraft. Sunt o singură și o să continuăm ca să... Am făcut un envy, în sfârșit. O să-mi pun sabi. Aici o să fie un televizor mare. Și de ce v-am pus pe la așa? Pentru că o să mai fie încă 2 etaje sus. La lemn să ne scuturăm. Mult și bine. 2 stecuri. Bine, să facem mai scări. Să un stec. Bine. Asta o să fie casa mea. Și sper să nu uitați să apăsați butonul de like. E mai înaltă, nu e mai mare. Și doar că eu fac cu acoperiș, ca altul. Și poți să fie extins dacă vrei. Eu mă miram pula să vezi că nu o să-mi ajungă lemnul. Și nu mă lua cu de-astea. Jumătate. Mamă, deja că se duceau. E și urât. Și am mai făcut eu din casă o cameră. Pentru că n-am zis să vă plictisesc. N-am vrut să vă plictisesc. Scriu cap de la cu păr, cu un om de la doar cu păr pe aici. Prin jurul și e chel aici înăuntru. Acum că e târziu și dormi, hai să vorbim. Credeam că mai bem un vin sau cel puțin că mai povestim despre viață, lume, glume bune, poate și o țigară. Sper să ne apreciați seria și un subscribe. Despre noi te asigur că nu-i prima dată când vorbesc de nebun prin casă. Să zicem. Planuri, calculezi cum să te îndepărtezi de drame, să pășesc în fața ta în caz că viața dă pare. Și n-am zis că lângă mine nu sunt semne de întrebare sau că lumea nu te pune la încercare, dar pot să tragă bum bum rând pe rând cu vorbe goale, vest antiglonți pentru visele tale. Noapte bună. Și nu știu dacă mai țineți voi minte episodul acela când Denisa s-a speriat de creeper. Denisa? Ai ceva de spus? Creeperul ăla e un nesimțit. Bine că Îi dau în judecată. Ce e nesimțit. Bine, taci. Îl dau în judecată în fața lui Herobrine. Pe de partea lui Herobrine e de partea... Creeperul ăla e de partea lui Herobrine. Ok, și aici nu stau eu acum să termin. Pentru că nu o să am chef. Și cam bezmet. Stai că nu o să mă chef. Ia uite ce e și de aici. Aha, că nu e prins, mai intră două puțin. Băi, nu, familia de asta. Muzică. Ca multe chestii. Deja am revenit, am avut puțină treabă. Mă și speria, cream că s-a umplut în chest. E că știa că prietena mea, Erica, a jucat Minecraft. Da.
Nu știu. Uite, uite, eu am nevoie de torțe. Șefă. Punem și aici totuși, chiar dacă nu să intru vreodată. Se spawnează creeper. Dușmanii tăi de o viață. Hai să mă luăm din astea, să mai facem și noi aici. Pentru că nu o să vin ca pe un tablou așa mare. Și să punem aici două. Și nu pun direct pe la pisan. Da. Corazon. Ale mele. Să mergem să punem să le murăm. Și două pâini. Alea două pâini sunt ale mele. Tot ce încet o să Alea două pâini sunt ale mele. Adios. Poți să iau și doi trandafiri? Nu, lasă. Ți dau eu înapoi alte. Ce repede au crescut ăștia. A, uite trandafiri acolo am acolo. Deci că mi-au uit acolo. Nu aici. A, și la găinușe le-am pus jump. Ieșiseră. Și uite-ți la mine. E mică. E mică. Filmez de... 6 minute. Ok, bine. Buș. Bella, bella, bella. Bella, bella, bella. Muzică. Cum e gaza mea și cum e Denise. Denise e terminat așa mai nu. Am terminat de mult. Ata. Asta zice că e mișto asta, nu? Ne punem și noi asta aici. Asta. Asta. Scriem aici. YouTube. Băi, nu te mai corecta asta. Nu. Fan. Acum, dacă nu știți mie canalul, îl avem aici. Pe sabia noastră. Cu Fire Aspect. Viața noastră. Generalele. Și tu mi-ai luat ăla. Ăla. Din ce? Ce e ăla? Undița. Ba nu e, mi-ai dat-o tu. Tu ai două undiți. Când m-am uitat pe căticica asta, cred că tu te-ai dus să mi-ai luat undița și ai schimbat cu cea care... Îți arăt. Lasă-mă că-ți arăt. Asta e cu Lack of the Sea 2. Și asta e cu Lure 2. E mai puțin. Oh, Doamne, nu ți-am schimbat nimic. Decât filmez, nu. Ok. Ia vezi tableta asta ce face, că dacă poate băgăm și pe ea. În joc. Am revenit. Aici jos o să punem ceva. Știți apa pe care o avem? Și că o să pun cu aceea. Băi, stai aici, știu. Mai jos și o să facem jump. Zic eu.
pentru început. O să încercăm să intrăm în casă. Gata. Geamuri nu mai avem nici nisip. Și o să mergem să vedem. Uite ce repede s-a făcut iarbă. Unu, doi, trei. Păi nu mă faci. O să umplu și pe asta tot cu apă, că tot suntem aici. Nu te mai uita la mine, da? Înțeleg, sunt o vedetă, dar ce ești tu? Să te uiți la mine. Vreau să dai un autograf cu miște. Îmi dau pe blană. Mă numesc Bia Bibi și am canal de YouTube la 11. Nu e destul de știut. Hai să punem tablourile astea odată. Nu. Nu. În sfârșit nu stai să iau pe ăsta care a căzut pe aici. Asta rămâne. Bă, și aici ce punem? Ce ai scris? Baby's home. Sau Baby's home. ce înseamnă? Casa mea. Să punem gemurile. Să schimbăm muzica. Și după asta o să încheiem și noi episodul. Frumușel. Și aceasta este casa mea. Aceasta este casa mea. Și ne revedem data viitoare cu un alt episod. Pam!